Nu-mi vine să cred că Aguță s-a dus. Manelistul meu preferat nu o să mai scoată muzica de calitate. Uite mormântul și uita și pe preotul Vasile. Dumnezeu să le odihnească. Liniște. Începe slujba. Cum dracu s-a deschis mormântul singur și de ce nu este nimeni în coșciug? Cineva îmi respira în ceafă.